Născută cu peste 5 decenii în urmă și fabricată mai mult de 20 de ani, De Tomaso Pantera a fost un automobil de sport ce a vrăjit mulți pasionați de automobile în acest răstimp. De altfel, toate produsele companiei au fost numai supercaruri, Alejandro De Tomaso încăpățânându-se ca și Ferrari să construiască numai automobile de excepție. Însă, acesta, din păcate, nu a mai avut capacitatea să reziste pe o piață așa de îngustă de cumpărători, iar în 2012 a fost nevoit să declare falimentul, iar 2 ani mai târziu să vândă compania către Ideal Team Ventures. Totuși, cât a funcționat, compania avea să producă automobile exotice deosebite, printre care ușor putem enumera și Pantera noastră. Mașina era construită având în minte o concepție pur sportivă, așadar faptul că motorul era plasat central longitudinal și tracțiunea era asigurată de puntea posterioară era un lucru perfect normal pentru o astfel de construcție. Mașina avea să fie desenată de către Tom Giarda, un american ce lucra pentru firma italiană Caroseria Ghia și avea în acea vreme să înlocuiască în producție un alt automobil cu un design și concepție relativ similară, modelul de Tomaso Mangusta. Totuși, spre deosebire de acesta, Pantera era un automobil având o construcție tip monococă, modernă, fiind de altfel și primul autoturism construit astfel de cei de la De Tomaso. Ca și Mangusta, Pantera nu avea să păstreze doar designul similar, ci și înălțimea redusă, ambele fiind autoturisme în care te așezai și nu te urcai, acestea nefiind mai înalte de 1,10 m. De altfel, datorită înălțimii foarte reduse, mașina îți lasă impresia că este oarecum un automobil mare, însă nu este așa, având o lungime de doar 4 m și 13 mm, așadar este un automobil mic din toate punctele de vedere, însă lipit de sol am putea spune. Asta nu înseamnă că este și unul exagerat de ușor. Un De Tomaso Pantera are totuși o greutate importantă ce urca până la 1 tonă și 400 de kilograme, dar nu pentru că este construită necorespunzător, ci datorită grupului motopropulsor care este uriaș pentru un astfel de automobil. Astfel, pe Pantera puteai să găsești motoare din producția celor de la Ford, motoare imense, V8 cu cilindrei de 4,9 și chiar 5,8 litri. În aceste condiții, Pantera oferea echipată cu motorul Cleveland numai puțin de 330 de cai putere, o putere imensă pentru un automobil construit în anii 70, așadar și reprizele erau năucitoare, 5,5 secunde fiindu-i necesare să atingă 100 de km la oră. Pentru a înțelege mai bine ce înseamnă acest lucru, trebuie să amintesc că nici măcar unele automobile modificate să participe la raliuri din zilele noastre nu dispun de o așa importantă capacitate de accelerare. Mașina era echipată cu o transmisie mecanică cu 5 rapoarte din seriile ZF, potrivite pentru a transmite valori de cuplu așa de ridicate, însă fiind destul de zgomotoase în acei ani. De altfel, aceeași cutie, 5DS25, fusese amplasată și pe modelul anterior și era oarecum favorită în alegerea celor de la De Tomaso pentru produsele lor. Iar dacă performanțele dinamice erau așa de importante, la fel era și necesitatea de a opri în siguranță, așadar au echipat automobilul cu un sistem de frânare cu discuri și servo-asistat, asta ca totul să se păstreze în limite de siguranță cât mai înalte. Însă asta nu avea să fie tot, iar în 1972 au lansat versiunea GTS, un model inclusiv pentru piața de pe bătrânul continent. Ba mai mult, au decis să înscrie mașinile și în grupa 3 pentru competiții, așadar curând puterea oferită a crescut la 345 de cai și la fel a făcut și raportul de compresie care a ajuns pentru acea versiune la 11 pe 1. S-au adăugat de asemenea și alte carburatoare mai mari din producția Holley și alte galerii de admisie și evacuare, ridicând performanțele motorului astfel și mai mult. Însă aceste modificări au adus după ele alte necesități de ordin tehnic și au fost aduse pe Pantera roți și mai late, iar sistemul de frânare a primit și el discuri ventilate pentru o mai bună răcire. Modelele acelei serii s-au remarcat și vizibil, având componente ale caroseriei vopsite în negru mat, iar aici mă refer în special la capote care erau vopsite astfel pentru a nu produce reflexii nedorite pentru cel ce se află la volan. Totuși, indiferent că vorbim de versiunile GTS sau de cele normale pentru stradă,
Pantera a fost mereu un automobil agresiv, năpraznic și construit doar pentru o mână de oameni obișnuiți cu pilotajul sportiv, încât puțini au fost aceia care și-au dorit-o și puțini aceia care și-au permis-o. Probabil și pentru acest motiv, de Tommaso Pantera a rămas doar o legendă pentru cunoscători și un automobil exotic și rar pentru noi toți ceilalți. Totuși, deși vremea nu a ținut deloc cu mine, am reușit însă să filmez câteva cadre cu acest automobil excepțional și m-am gândit de ce nu să împart și cu voi această frântură de istorie automobilistică, pentru că nimic nu e mai fascinant ca trecutul. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept pe canal și pentru alte automobile minunate.